În fiecare seară, înainte să adoarmă în sicriul ei roz cu leduri, balerina bocea după copii. Fă! Ajunge, în 2 zile e apocalipsa, mergem după ei. Ne trebuie energie, nu cearcă-ne? Balerina, suflându-și nasul. Da, fă! Ai dreptate. Mă opresc. Noapte bună, sora mea grasă și frumoasă. Cu o zi înainte de luptă au făcut pipi cu sânge și l-au băut ca energizant. Și-au luat și bișonul Kira să latre la dușmani și să fugă prima dacă se complică. Dimineață, cafeaua au băut-o pe vârful muntelui. Dar s-au udat la cur că era zăpadă. Au mâncat gheață și s-au frecat cu ea pe față să-și revină din somn și au pornit la drum. Fă, am uitat să ne îmbrăcăm în ninja. Ne întoarcem? Ai uitat proasto că aduce ghinion? Dar s-au întors. Și ghici ce? Le-a izbit un avion. Bam! Fia dracu cu întorsul tău, ți-am zis, stâmpito, că aduce ghinion. Ghinion. Stai că am înghiozdan o licoare specială. Bem și ne revenim. Au băut. Au stat 2 ore. Nimic. Fă, nu-și face efectul. Scoate cartea de vrăji. La pagina Centosei. Fetele au început să recite vraja cu voce tare. Los palabras mis que aviatos, puli efficatus, bibi di babidi. Bum! Au explodat și și-au revenit. Toți de pe stradă s-au panicat. Valea muritorilor!